Temperatură între 130 și 200 de grade Celsius și 3 setări ale timpului de realizare a buclelor, 5, 8 sau 10 secunde. Pentru realizarea buclelor vom mai avea nevoie de un pieptene și de o clamă sau un elastic. Mai întâi, folosindu-mă de coada pieptenului, separ părul în două bucăți, superioară și inferioară, și am grijă să prind bucata de sus cu o clămiță sau ce aveți, ca să nu-mi stea în cale atunci când ondulez bucata de jos. Scopul meu sunt buclele cu aspect natural și sper că și al vostru, căci nu vrea nimeni sarmale, chiar dacă e Crăciunul. În sensul acesta aleg șuvițe de dimensiune medie, iar aici mă ajută și diametrul grosuț al ondulatorului de 25 de mm. Am grijă să răsucesc șuvița de păr pe suprafața ondulatorului, țin acolo strâns 5-10 secunde după cum închef, după care, părul este oricum protejat și dacă stați mai mult de 10 secunde, puteți să stați și 15, puteți să stați și 20, na, ideea e să n-adormiți, pentru că produsele Roventa conține un înveliș de cașmir, cheratină și ulei de argan, ce protejează și previn degradarea părului. Bun, acum că avem niște sarmale pe cap și nu în farfurie, putem pleca. Nu, glumesc. Luați peria și pieptănați ușor, astfel încât firele de păr să se întrepătrundă și să scăpăm de aspectul acela pretențios care sigur nu-i place nici Ditei. Iar odată ce am făcut asta, ne vom folosi de pieptenele inițial pentru a sculpta buclele și a le da forma dorită. Una naturală, ca și când n-am depus niciun pic de efort în realizarea coafurii. Opțional, bam, niște fixativ și mai departe urmează ținuta. Bineînțeles, ceva mega casual, super lejer, așa cum îmi place mie, cum îi place și Titei de altfel, cu umeri supradimensionați, talie bine marcată și evident niște pantofi cu un toc mic de tot, nici nu-l simțiți. Câteva accesorii modeste și ești gata să-l întâlnești pe Santa Baby. Bună, baby! Și, mă rog, ideal ar fi să oprești ondulatorul până să pleci de acasă. Nu te teme, la o oră de neutilizare se oprește el singur. Asta pentru că Roventa ține nu doar la vintage-ul tău, dar și la părul tău. Roventa, din dragoste pentru părul tău.